Hei, bună! Îți mulțumesc că ai vizitat profilul meu. Îmi imaginez că ești aici pentru că îți dorești să afli cine sunt și mai ales cu ce te pot ajuta. Așa că am să încerc să-ți răspund la aceste două posibile întrebări. 1. Numele meu este Hortansa, sunt psihoterapeut integrativ, sunt psiholog clinician și consilier de dezvoltare personală. Am urmat facultatea de psihologie timp de 5 ani, după care am urmat o carieră în domeniul financiar și am trecut prin toate etapele, cum poate te confrunți și tu acum, cu burnout, anxietate, depresie, probleme de relaționare. Astfel am decis să pun capăt acestei cariere și m-am reîntors la ceea ce îmi doream să fac cu adevărat. Așa că am urmat timp de încă 5 ani specializări și formări în psihoterapie, psihooncologie și consilier de dezvoltare personală. 2. Cu ce te pot ajuta? Exact cum ți-am spus, am trecut și eu prin mai multe probleme, cum ar fi anxietatea, depresia, burnout-ul, problemele de relaționare și nu știu în momentul ăsta ce probleme ai tu, dar ceea ce îți pot garanta eu este că alături de mine vei găsi un spațiu sigur, un spațiu pe care îl vom crea împreună, astfel încât tu să te simți în siguranță, să te simți văzut, auzit, înțeles și în acest spațiu de siguranță, efectiv, răspunsurile la întrebările tale vor ieși la suprafață, pentru că noi le vom permite. Sper că ți-am răspuns la întrebările pe care tu doreai să le auzi. Dacă ai alte întrebări, te aștept cu mesaj sau cu o programare, iar dacă ai rezonat cu mine, abia aștept să ne cunoaștem. Îți mulțumesc!